Eram cu toții la amfiteatrul Coolsville pentru un concert al lui Buddy Chilner. Eram pregătit să mă simt bine alături de amicul meu, un cățel numit Scooby-Doo. Adică eu? Bilete pentru Daphne Blake, vă rog. Poftiți, domniță Blake. Biletele alea costă o avere. Da, o avere. După Velma costă $27.345 și 89 de cenți. Alocația pe o săptămână, dar voiam să fiu sigură că avem cele mai bune locuri, așa că le-am cumpărat pe toate. Se pare că vom avea barul doar pentru noi, Scooby. Ce bine! Să ne grăbim, nu vreau să pierd o secundă din... Buddy, dar nici o secundă. E preferatul meu. Doamnelor și domnilor, băieți și fete! O, da, și toți căței numiți Scooby-Doo! Mulțumesc! Cu plăcere! Amfiteatrul Coolsville vi-l prezintă cu mândrie pe Buddy Rock'n'Roll Chilner! Cred că voi leșina. Jenkins? Lăsați pe mine, domniță Blake! Oh! Deja mă simt mai bine. Asta e tot, Jenkins. Da, domniță Blake! De ce a fost asta? O să fie rock'n'roll! Al meu ești tu! L-a luat pe Buddy! Spiritul muzicii rock'n'roll. Să o ștergem de aici! Stai aici, Scooby! Nu plecăm nicăieri fără Buddy! Serios? Stafia lui Purvis Parker! Cred că a plecat acum. Slavă cerului! Da, stafia aia e total aiurea. Da, tare aiurea! Îmi dai un autograf, te rog? Cine era? Aia era stafia lui Purvis Parker. Purvis Parker? Regele hot-dogurilor. Nu, bătrâne, acela e Percy Parker. Buddy, ce deștept ești! Purvis era un suflet rock'n'roll și idolul meu. De aceea eu cânt câteva din piesele lui. E bine așa? Mersi, Scooby! Avionul lui particular n-a dispărut acum câțiva ani? Asta spun toți! Dar stafia lui apare la toate concertele mele. Hei, iată o idee pentru o piesă. Îmi sperii toți fanii și îmi furi toți banii. Termin odată, fie fi ca toți oamenii. Wow! Bravo, Buddy! Wow! Exageratorul național ar publica o poză cu Purvis. Freddy, de ce nu faci poze cu ceva mai interesant? De pildă, cu mine și Buddy. Și cu mine? Dacă mă mai fură, rămân lefter în 2 săptămâni. Sau în 10 zile. Pariez că știu cine te poate ajuta, Buddy. Agenția de detectiv Scooby-Doo îți stă la dispoziție, dacă ne plătești 25 de cenți pe zi. Da, Scooby, plus bani de Scooby Snacks-uri. Așa e mai bine? Fine! Ha-ha, batem palma! Păi, eu de regulă nu cred în stafii, dar voi face o excepție pentru tine, Buddy. Și eu? Jenkins! Da, domniță? Am spus Jenkins, nu hai. Nici o problemă, domniță Dinkley. Uite! Aha, e Purvis. S-a deghizat în altă stafie ca să nu-l putem recunoaște. Fii serios, Freddy. Buddy, gândim la fel.
Acela e doar un fan. Vine la toate concertele mele. Haide, gașcă, vreau să-l văd mai bine pe bătrânul acela suspect. Bătrân suspect? De ce noi? Nu știu. Se pare că a șters-o. Nu uite! Acum pleacă! Mi-aș fi dorit să-l vedem mai bine. Eu știu! Scooby va face o poză cu mașina! Da, așa aflăm numărul ei de înmatriculare. Bravo, Scooby, băiete! Oh, Scooby, ai făcut poză cu o pizzerie. Știu, mi-e foame. Asta ar ajuta. Hei, uite ce abțibild! Când ești în Coolsville, vizitează căminul lui Parker, prietenul rock'n'roll-ului. Hei, acolo locuia Purvis Parker. Super! Să mergem! Oh. N-am mai văzut locul ăsta de ani de zile. Ei, tu nu ești Buddy Chilner? Chiar el? Nimeni nu poate fi așa chipeș. Deci tu ești, ha? Mărturisește, predă-te, spune totul, nu mai sta, haide! Cine ești totuși? Sunt domnul Dilton, curatorul și îngrijitorul muzeului Parker Place. Trebuie să fie un serviciu grozav! Nu mai e de când Buddy a devenit popular și lumea ne ocolește. Nici gratis nu mai dau tigăile astea cu Purvis Parker. Ca să vezi. Da, ce ghinion. Dar vă las bucuros să aruncați o privire înăuntru. Vă mulțumim, domnule Dilton. Sigur, va costa $2 de căciulă. Scuze, dar o bancnotă mai mică nu am. Nici o problemă, am bani mărunți. Vizită plăcută. Ei, gașcă, să intrăm și să căutăm indicii. Nici vorbă, refuz. Intri pentru un Scooby Snack? Dar pentru 2 Scooby Snacks-uri. Nici vorbă. Dar pentru 2 Scooby Snacks-uri și un cântec nou. S-a făcut. Au! Ascultă-mi cântecul acum. Cât tu mănânci, eu îl compun. Stafia e rea, dar îți spun ceva. Tot îi venim noi de acumva. Da! Sunt gata. Chiar că Purvis știa să trăiască. Seamănă cu casa mea, dar e mai mică. Să ne despărțim, gașcă. Bună idee, Freddy, dar eu fac echipă cu Buddy. Da, și eu. Haide, Scooby, tu poți veni cu mine și cu Velma. Firar. Aici nu e nimic. Mersi, Velma. Da, mersi. Parcă spuneai că e sigur. Da. Eu zic să o... Hei, calmați-vă, suntem doar noi. Slavă cerului. Oh, nu, e stafia lui Purvis Parker. A revenit ca să mai înregistreze un album. Eu vreau să vorbesc cu el chiar acum. Stai așa, Purvis. Am să-ți adresez o singură întrebare foarte importantă, vitală. Îmi dai un autograf? Păi, dacă ești sigur. Ăsta categoric nu e Purvis. Cred și eu. Sunt Lenny Lipner, îl imit pe Purvis. Tu ești Buddy Chilner, cel care i-a făcut pe oameni să uite de Purvis, nu-i așa? Hei, ia-o mai ușor. Purvis Parker a fost idolul meu. Cum adică a fost? Purvis va fi mereu numărul 1 în ceea ce mă privește. Știi ceva despre stafia care îl bântuie pe dulcele, inocentul și ultra-chipeșul meu, Buddy? No, Buddy probabil a născocit povestea asta pentru publicitate. Ai grijă cum vorbești despre Buddy al meu. Da, e cel mai bun. Arată-i cum e stafia, Scooby. Bine, Shaggy. Al meu ești tu. Ei bine, ce spui de asta, domnule imitator Purvis Parker? Nu e rău. Mersi.
Acum îmi cer scuze. Îmi întrerupeți fluxul creativ. Afară cu voi! Mi s-a părut mie sau individul a fost cam ciudat? Indiciu. Înapoi, gașcă. Super nasul lui Scooby a găsit ceva. Seiful secret al lui Purvis Parker. Bravo, Scooby! Mersi, Buddy. Wow! E seiful secret al lui Purvis Parker! E grozav, Buddy, nu-i așa? Să intrăm și să aruncăm o privire. Astea sunt discurile de aur ale lui Purvis. Jinkies! Trebuie să fie un indiciu. Este. Nu sunt discuri de aur veritabile. Oare ce-ar spune Purvis dacă ar afla asta? Vă prind eu! E stafia lui Purvis Parker! Acum ești al meu! Buhuhu! V-am prins eu! Hei, calm, domnule! Lasă-l pe Buddy acum! Da! Bine lucrat, Scooby! Să o ștergem temeinic, gașcă! Da, să plecăm de aici! E Purvis! Dai un autograf? Îmi dai și mie unul? Bine! Ne dai un autograf și pe birou, pe ancoră și pe haltere? Te rugăm! Sigur! Mersi, venim mâine după ele, pa, pa! A fost cât pe ce? Da, cât pe ce? Jinkies, am găsit un indiciu, Scooby. Un indice? Nu, Scooby, un indiciu. Oh! Nici o grijă, Buddy. Stafia nu va păcăli agenția de detectiv Scooby-Doo. Buhuhu! Al meu ești tu! Buddy! Oh, nu! Acum nu-l vom mai salva pe Buddy! Oh, Purvis a întrecut măsura acum. Da! Nu trebuia să-l răpească pe Buddy al meu. Buddy al nostru! După noi. Da! Scooby caută indicii pe toate frecvențele! Mersi! Hei, uite acolo! Același tip suspect de la concertul lui Buddy! Să-l apucăm, gașcă! Bine spus! Ce înseamnă asta? Opa! L-am prins pe domnul Dilton! Scuze! Bine, amice, de ce hoinerești prin Parker Place în toiul nopții? Pentru că aici lucrezi! Oh. Până aici mi-a ajuns! Mâine închid definitiv Parker Place! Seara asta e un eșec total. Întâi îl pierdem pe Buddy, iar acum mi s-a deranjat părul. Mersi, Velma. Te usuc eu imediat, Scooby! Jinkies! Ce este, Velma? Scooby
Scooby a găsit pana de chitară a lui Buddy. Ce să caute ea în piscină? Bună întrebare! Plecați din Parker Place! E stafia lui Purvis! E timpul urmăririi! Pornește muzica, Scooby! Bine, Shaggy! Seara târziu când soarele apune, poate auzi un sunet care îți va spune: o chitară cântă, dar oare cine? Eu vede să rog, nu e vide cine. Când auzi chitara nu te poți ascunde, Că stafia rock'n'roll începe să cânte. spiritul rock'n'roll a venit să cânte o piesă sumbră undeva din umbră, căci el este spiritul rock'n'roll. Spiritul rock'n'roll are o privire care te îngheață și cu altă chitară iese și agață. Că el este spiritul rock'n'roll. Spiritul rock'n'roll, spiritul duc, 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 duc. Spiritul rock'n'roll, spiritul duc, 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 duc. Spiritul rock'n'roll. Spiritul Duc, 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 duc. Spiritul rock'n'roll, Spiritul rock'n'roll vrea să nu mai ai control, că cel e spiritul muzicii rock'n'roll. Mersi, Velma! A fost cât pe ce? Da, mersi, Velma! Ei, gașcă, încă n-am prins stafia. Și nu uita de bietul Buddy. Da! Jinkies! Să ghicesc, știi cine e stafia și ai un plan? De unde știai? Nu-mi vine să cred că am găsit discurile de aur ale lui Purvis Parker ascunse în culise. Da? Sincer, sunt surprins că stafia nu le-a luat. Zoinks! Mă prind eu! Sper că Scooby și amintește ce are de făcut când spunem acum. Acum? Ah!